mai ieftin ca în Thailanda. Haideți să vedem ce se ascunde dincolo de paradis. Cam asta găsești dacă ajungi pe aici. Frunze pentru sarmale. O fată de doar 15 ani condamnată la 100 de lovituri cu biciul pentru... Can you open for me? Același tip de banane, tot de aici. Ia priviți ce am găsit. Pisici de mare. Am dat peste ele întâmplător. Poate eu sunt cel ce greșește, vă rog să mă contraziceți sau să mă aprobați în comentarii. Această țară are o insulă a gunoiului. Vedeți ce e aici? Vedeți cum e canalizarea orașului. Vorbeam despre lucrurile dubioase din această parte a lumii. Pentru localnici, apa potabilă devine un lux greu accesibil. Să știți că au apărut deja primele semne ale dezastrului. Sunt adesea amenințați, arestați sau chiar forțați să fugă din țară. Salutare prieteni și bine v-am regăsit, bine ați revenit într-o nouă aventură. Când spunem Maldive ne gândim la plaje albe, ape turcoaz și resorturi luxoase, dar foarte puțini turiști ajung să vadă cum arată cu adevărat capitala acestei țări, orașul în care mă aflu în acest moment, Male. Spre deosebire de insulele exotice din jur, capitala este complet diferită, aglomerată, haotică și departe de imaginea de paradis pe care o vedem în pliantele turistice. Cu peste 250.000 de oameni înghesuiți pe o insulă foarte mică, acest oraș este unul dintre cele mai dens populate locuri din lume. Aici nu vei găsi plaje spectaculoase sau resorturi de lux, în schimb vei vedea străzi înguste pline de scutere, blocuri gri construite fără un plan urbanistic clar și o atmosferă complet diferită față de ce îți imaginezi atunci când te gândești la Maldive. Deși este centru politic, economic și cultural al țării, capitala este și un loc cu multe probleme: poluare, lipsa spațiului, sărăcie și un contrast puternic între localnici și turiștii care vin aici doar în trecere. În vlogul de astăzi o să explorăm partea mai puțin cunoscută a acestei țări. O să luăm capitala la pas, prezentăm realitatea așa cum este, fără filtre, fără măști, cu bune, cu rele, așa că rămâneți până la final. Iar dacă încă nu v-ați abonat la acest canal de YouTube, vă rog să o faceți pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult să creez conținut în continuare. Nu uitați să intrați în secțiunea comentarii și să vă spuneți părerile. Dacă tot ați ajuns acolo, dați și un like pentru că face bine. Haideți să explorăm împreună capitala. Cam așa se prezintă singura plajă din Male unde poți sta la soare doar dacă ai îmbrăcămintea adecvată. Vedeți cum se vede această plajă artificială. Apa are mai multe culori în această zonă. De vis. Mă aflu pentru prima dată în această țară. Am ajuns acum 2 zile, doar că am avut o răceală puternică, febră 39. Am editat, am reușit să postez un vlog, doar că cu greu l-am urcat pe YouTube. Internetul este foarte, foarte prost, dar despre prețuri, cazări o să discutăm în vlogul următor, pentru că va veni un vlog 2 de aici din Maldive. Nu rămânem doar în capitală, am venit expre în capitală pentru a face un vlog, pentru a explora partea mai puțin cunoscută, partea pe care toată lumea o critică și ghiciți ce? Nu avea cum să nu vizitez acest oraș. Pe lângă asta îmi plac locurile înghesuite, îmi plac locurile aglomerate și abia aștept să explorez. Mâncarea este foarte bună, am mâncat la hotel, am găsit o cazare perfectă, foarte ieftină, dar v-am spus despre prețuri și cazări în vlogul numărul 2. Acum explorăm Male, o clădire foarte frumoasă, foarte multe moschei în care, bineînțeles, nu avem acces, doar localnicii pot intra, dar discutăm și despre asta imediat. Iar când spun că sunt curios, nu glumesc, vreau să văd dacă într-adevăr este atât de rău pe cât se spune, pentru că am avut ocazia să merg prin anumite zone cu adevărat rele pe lumea aceasta, așa că vreau să văd dacă și aici, și acesta este un astfel de loc. De data aceasta am schimbat puțin. O să postez mai întâi vlogul negativ, cum îi spuneți voi, cum îi spun cei din comentarii. Poate așa vlogul pozitiv o să aibă un succes mai mare. Foarte, foarte multe scutere. Acesta este primul lucru care îți sare în ochi în momentul în care ajungi aici. Spații înguste, totul este înghesuit, dar vă spuneam și la început, peste 250.000 de oameni înghesuiți pe un petic de pământ.
După cum vedeți și pe hartă, Maldive, aceste insule sunt câteva puncte foarte, foarte mici. Țara care, după spusele experților, o să dispară în câțiva ani, o să fie rasa de pe fața pământului. Toate acestea se construiește peste tot, materiale de construcții se renovează. Cam așa se prezintă străzile în capitala acestei țări. Scutere peste tot și ai 40 de centimetri spațiu pe unde poți să mergi sau să treci cu un alt scuter. Pe aceste străzi, străduțe, nici nu știu cum să le numesc, o să filmez mai mult în față și mai puțin pe mine. Este mai interesant din punctul meu de vedere să vedeți ce se află în jurul meu. Se lucrează, se construiește peste tot, se renovează. Aproape că poți să dai noroc cu vecinul de la balcon, vecinul care este în blocul de vis-a-vis. Nu știu câți dintre voi știți, dar Maldive este una dintre puținele țări din lume unde întreaga populație trebuie să fie musulmană. Constituția țării interzice oricărei persoane să aibă altă religie. Asta înseamnă că un localnic nu poate renunța legal la islam fără să își piardă cetățenia. Pe lângă asta, viața lor este reglementată de legea islamică, care impune legi, reguli extrem de stricte. O să discutăm despre câteva, pentru că sunt cel puțin interesante. Dacă ești turist, nu ar trebui să ai probleme. Probabil nici măcar nu vei observa aceste restricții, dar pentru maldivieni viața este foarte diferită. De exemplu, consumul de alcool este complet interzis pentru localnici, iar în afara resorturilor nici măcar turiștii nu au voie să bea în public. Am o apă. How much is the water? Small water? 3. Mi-am luat o apă rece pentru că nu se mai poate. Deja am început să transpir. Este foarte, foarte cald. 3 rupia. Asta ar însemna 90 și ceva de bani. Aproape un leu. Haideți să spunem un leu. Ieftină, având în vedere că acești oameni au mari probleme cu apa potabilă. O să discutăm și despre asta. Avem foarte multe lucruri despre care vreau să discutăm. Sper să avem și timp. Trebuie să fiu atent și la trafic. Da, o luăm încetul cu încetul. Se formează trafic, cozi. Totul s-a blocat. Haideți să vedem ce se ascunde dincolo de paradis. De exemplu, pentru relațiile în afara căsătoriei, localnicii pot fi pedepsiți cu flagelare publică. Au fost cazuri în care femei tinere au fost biciuite pentru astfel de acuzații, chiar dacă în unele situații acestea au fost victime ale unor abuzuri. Aici, în Maldive, femeile au mult mai puține drepturi decât bărbații, din păcate. De exemplu, sunt obligate să respecte un cod vestimentar modest, iar în multe cazuri, divorțul sau custodia copiilor sunt decise în favoarea bărbaților. Toate acestea se întâmplă conform acestor legi. Un caz care a stârnit controverse internaționale a avut loc în 2013, când o fată de 15 ani care fusese victima unui viol a fost condamnată la 100 de lovituri de bici pentru relații în afara căsătoriei, iar după mai multe presiuni din partea organizațiilor internaționale, sentința a fost în cele din urmă anulată. Vă dați seama, o fată de doar 15 ani condamnată la 100 de lovituri cu biciul pentru relații în afara căsătoriei, în condițiile în care pentru o femeie aici este aproape imposibil să demonstreze că a fost victima unui abuz. Ce trebuie să rețineți este faptul că aici se aplică reguli stricte, spre deosebire de insulele resort, care sunt în lumea lor, au propriile reguli, nu au nicio treabă cu realitatea din Maldive, adică ce vedeți acolo este complet dintr-o altă lume, dar o să discutăm în vlogul următor, pentru că și acolo sunt foarte multe lucruri de povestit. Atât aici în capitală, cât și pe insulele unde locuiesc localnicii, consumul de alcool este interzis. Plajele sunt separate pentru localnici și turiști, iar îmbrăcămintea trebuie să fie modestă, fără costum de baie sau ținute sumare în afara zonelor amenajate. Este descurajată afecțiunea în public, adică dacă ești cu prietena sau cu soția, nu poți, între ghilimele, să mergi cu ea de mână pe stradă, pentru că acest lucru este văzut ca o lipsă de respect față de religie și
poate să-ți creeze multe probleme. În plus, Male nu este un oraș turistic în adevăratul sens al cuvântului, este aglomerat, zgomotos și fără plaje spectaculoase. Cam asta găsești dacă ajungi pe aici. Cam asta vezi, cam aceasta este imaginea capitalei, iar foarte mulți turiști care ajung din întâmplare pe aici rămân surprinși de cele văzute. Vezi foarte multă dezordine, harababură, dacă pot să o numesc așa, mizerie, dar până acum nu este atât de murdar. Orașul nu este atât de murdar pe cum așteptam. Este ok, mie îmi place, nu pot să spun că nu îmi place sau că văd lucruri neașteptate sau lucruri pe care nu le-am mai văzut. Da, pe aici, pe acolo vedem mobilă aruncată sau scoasă în stradă. Scutere, dacă nu ar fi atât de multe scutere, cred că orașul ar căpăta o altă față, dar nu ai cum să te deplasezi fără scooter. Pe insulă nu este suficient de mult loc pentru mașini, cu toate aceste lucruri. Sunt oameni care au mașini, sunt oameni care au Mercedes-uri, care au BMW-uri. Mașinile scumpe nu au cum să lipsească nici măcar pe o insulă atât de mică pe care în 2 ore, 3 ore dacă mergi încet, ai făcut-o la pas. Înțeleg aceste mașini mari pentru că nu ai cum să transporti materialele de construcții, marfa magazinelor, dar aceste mașini mici care pur și simplu blochează traficul. Scuterele, da, pot fi o necesitate, dar sunt foarte, foarte multe. Priviți ce aici. Este de Doamne ferește și nu glumesc. Trebuie să ai o îndemânare specială pentru a nu face accidente prin această zonă. Trebuie să fii expert în a merge cu un astfel de scooter. Poate dacă pe aceste străduțe înguste și aglomerate găseam mizeria din Tunisia, nu mai eram atât de bine dispus în acest moment, dar fiindcă este curat atât cât se poate, lucrurile se schimbă radical. Știți că la mine curățenia contează cel mai mult. Dacă este curat, pot să trec cu vederea foarte, foarte multe lucruri, pentru că înțeleg că sărăcia nu este un lucru care poate fi controlat în totalitate. Adică dacă te-ai născut într-un astfel de loc și te-ai născut sărac, nu e vina ta. Poți să faci ceva în privința asta, este adevărat, dar e nevoie de timp. Curățenia este cu totul și cu totul altceva. Cât de sărac ai fi, curățenie poți să faci, cu toate că și când vorbim de curățenie, insula are foarte, foarte multe probleme, după cum vă imaginați. O insulă atât de mică, cu atât de mulți locuitori, suferă la acest capitol. Este greu, este foarte greu să te deplasezi. Aproape imposibil. Văd foarte multe femei care fac curățenie, care dau cu mătura pe stradă. Am ajuns într-o zonă foarte frumoasă, într-o piață foarte frumoasă, foarte multe clădiri guvernamentale, armată. Nu am voie să filmez pe acolo, așa că o să mă îndrept către o altă zonă. Aici avem o fântână foarte frumoasă, păcat că este închisă. Clădiri care arată mai ok, moschei peste tot. O zonă de port unde avem foarte mulți turiști. Dacă până acum nu am văzut turiști aici, vedem câțiva. Nu văd europeni, de aici se pleacă către alte insule. Poți să iei o barcă privată, un speedboat, o barcă de mare viteză. În partea aceea de unde am început noi clipul găsim ferry, varianta cea mai ieftină, dar despre prețuri v-am spus în clipul următor. Acești oameni trăiesc de pe urma turismului. Economia din Maldive este aproape în totalitate susținută de turism. Apa este extraordinară chiar și aici.
unde sunt parcate toate aceste vărci. Faptul că economia este dependentă de turism creează inegalități economice uriașe între cei care lucrează în resorturi și restul populației. Pe lângă asta, mulți muncitori străini, în special din Bangladesh, India și Sri Lanka, sunt exploatați în construcții și industria ospitalității, cum se întâmplă în mai multe țări care practică acest sport, cu ghilimelele de rigoare, mai mereu în aceste țări unde luxul este scos în evidență, în spatele cortinei se întâmplă foarte multe lucruri dubioase. Avem canalizarea care continuă și se varsă în această apă curată, cred, da? Haideți să vedem. Da, apa este curată și cea din canalizare. Nota 10 pentru asta, pentru că prin alte țări asiatice am văzut același lucru, doar că rezultatul final era diferit. Apa era neagră, apa care se vărsa în mare era neagră. Am ajuns și la piață. Am dat peste o piață locală, să intrăm puțin. Vinete, castraveți, verdeață, verdețuri, morcov, lămâi, ardei, fasole verde, salată, cam așa arată bananele, roșii, din nou vinete, ghimbir, usturoi, au de toate. Nu avem prețuri afișate, așa că nu știu ce să vă spun. Ananas, banane peste banane. Hello, how much is 1 kilo? 60. 60. 60. $3, something like that. $4. Okay, thank you, sir. 1 kilo. 1 kilo. And the watermelon? Watermelon, 25. 25. $2. $2. Thank you. $2. $4 bananele sunt scumpe. Eu am luat cu $3 același tip de banane, tot de aici. Sunt scumpe și nu sunt atât de dulci pe cât mă așteptam. Adică prefer bananele din Thailanda. Înțeleg că sunt soiuri diferite, este curățenie și la piață, arată frumos, miroase frumos. Nu este atât de aglomerat, este și târziu. Ce avem aici? Frunze pentru sarmale. Glumesc, vă dați seama. Zarzavaturi, nuci de cocos, în acestea micuțe. How much is one? One of this, how much? 8 rupiah, 10 rupiah, 15 rupiah. 8, 10? 15. No, 15. And but can you open for me? Now open. You don't have. Okay. You only drinking, but not other thing. Okay, drinking. I want to drink. You need drinking. Yeah, yeah. Can you? Thank you. Sunt curios ce gust are. Cam așa arată bănuții. 15, 1 euro. Este bună, nimic de zis, o prefer rece, dar am vrut să o testez, să o încerc direct din piață. Ar fi fost frumos dacă puteam să o tai, să mănânc conținutul, dar asta este. $1, 1 euro pentru un pahar de apă de cocos. Nu are mai mult în interior. Avem un pescar acolo care tocmai a prins un pește. L-a pus în apă. Arată foarte frumos și această zonă. Acolo în capăt văd o piață de pește, o să aruncăm o privire. Sau venim mâine dimineață, cred că acum este târziu. Aici văd bărcile pescarilor, au hainele întinse la uscat. Domnul care tocmai a prins un pește. Bine, a prins mai mulți. Mai are sau nu. Aceasta este momeala. Iar aici avem pisicile de mare. Sunt mai puține acum, dar o să vă las imaginile pe care le-am filmat ieri pentru că am ieșit puțin la explorat. Ia priviți ce am găsit aici. Pisici de mare. Am dat peste ele întâmplător. Filmez cu telefonul, nu am microfon, nu am nimic pentru că astăzi pur și simplu am ieșit la o plimbare, nu am vrut să filmăm. Mai ales că este vineri și toată insula este la rugăciune. Peste tot este închis, nu găsești nici măcar un singur magazin deschis. Nu ai de unde să cumperi o sticlă cu apă. Cam așa arată căsuțele, între ghilimele, căsuțele pescarilor. Și-au întins hainele la uscat. Miroase a pește peste tot. Avem și o pasăre
care veghează. Până și localnicii le fotografiază, le filmează. Sunt și câțiva pești morți prin apă. Este pentru prima dată când le văd în libertate. Foarte mulți pești morți pe fundul apei. Nu știu dacă sunt resturi, dacă pisicile de mare au mâncat și asta, au lăsat în urmă. Dar vedem peste tot. Sigur, acesta este unul din motivele pentru care ele s-au adunat aici. Wow! Nu mă așteptam să le vedem fix astăzi. Păi da. Asta da surpriză. Și asta nu are coadă. Vedeți? A rămas fără coadă. Uitați-l și pe acesta ce pește a prins. Very big. It's small? It's big. Domnul spune că e mic, eu am zis că e mare. Vorbeam despre lucrurile dubioase din această parte a lumii, în această destinație turistică de top. Libertatea presei și a exprimării sunt restricționate, sunt serios restricționate. Mai multe organizații internaționale pentru drepturile omului au semnalat că presa din Maldive nu este complet liberă, iar jurnaliștii care investigează corupția sau extremismul au întâmpinat probleme serioase, sunt adesea amenințați, arestați sau chiar forțați să fugă din țară. În 2016 a fost adoptată o lege împotriva defăimării care încriminează orice conținut defăimător la adresa islamului, a liderilor țării sau a guvernului. Orice publicație sau jurnalist care critică regimul riscă amenzi uriașe sau închisoare. Așa că libertatea presei în Maldive este un subiect sensibil, iar de-a lungul anilor au avut loc mai multe evenimente care au atras atenția organizațiilor internaționale pentru drepturile omului. De exemplu, în 2014, un jurnalist de investigație a dispărut în circumstanțe misterioase, iar 5 ani mai târziu autoritățile au confirmat că a fost răpit și ucis. Ceva mai târziu, în 2017, prietenul său, un blogger cunoscut pentru criticile sale la adresa corupției și extremismului, a fost atacat mortal în fața casei sale. Toate aceste cazuri au stârnit îngrijorări la nivel internațional privind siguranța jurnaliștilor care investigează subiecte sensibile în această țară. Aceste evenimente au fost raportate de organizații internaționale precum Amnesty International și cei de la Reporters Without Borders. Ar mai fi foarte multe lucruri de adăugat aici, am putea discuta despre televiziuni, dar cred că este bine să mă opresc în acest punct. În concluzie, în spatele acestui paradis turistic se ascund foarte multe lucruri dubioase, mai mult sau mai puțin dubioase. Oricum, cred că înțelegeți exact ce am vrut să spun. Cu toate aceste probleme, oamenii pe care i-am întâlnit până acum aici sunt extraordinari. Sunt câțiva stânjeniți când te văd cu o cameră în mână. Lucrul acesta este normal, dar până acum sunt de nota 10. Vorbesc cu tine dacă îi întrebi, încearcă să te ajute. Marea majoritate vorbesc limba engleză, asta este bine pentru că face comunicarea dintre noi mai ușoară. Aici avem o navă care s-a scufundat. Din păcate, jurnaliștii care încearcă să expună realități incomode plătesc un preț foarte mare și asta doare. Dar aceasta este realitatea în lumea în care trăim, pentru că am fost în țări unde lucruri ciudate se întâmplă atunci când vrei să prezinți realitatea așa cum este. Miroase a pește foarte puternic, a pește uscat, plin de muște. Aici îl avem în vid. Hello. Uiți ce e aici? Pare un depozit de lemne de la depărtare. Foarte, foarte mult pește uscat. Uiți ce e acolo pe rafturi.
Cred că aici avem untură de pește. How much is one? One. No, I don't want to buy. I want to know the price. $2. Ok, thank you. După cum vă spuneam și pe partea cealaltă, și aici pescarii s-au întors. Priviți cât pește au adus. Foarte, foarte mult. Ton. Dacă tot suntem aici, haideți să aruncăm pe scurt o privire și în piața de pește, după care mergem mai departe. Rămâneți în continuare alături de mine, rămâneți până la final pentru că merită. Pește, pește, ton. Mai mic, mai mare. Aici oamenii tranșează bucăți foarte mari de ton, pește de toate tipurile. Oamenii aici așteaptă la coadă pentru a-și lua peștele. Peștele proaspăt, vedeți ce e aici. Vedeți ce bucăți mari de ton. Exact ce vă spuneam ceva mai devreme, oamenii respectoși, extraordinari, nu sunt deranjați că îi filmezi. Foarte mult plastic în apă, din păcate. Materiale de construcții, oamenii încarcă de toate, marfă, 25 kg de roșii, 20 cartoful, 130 garlic, usturoiul. €1,20, 6 lei cartoful, 80, 24 de lei ardeiul gras, 70. Prețurile sunt mari. O altă piață, ceva mai mare, papaya. Foarte multă papaya, vinete, roșii. Prețuri foarte mari. Nu știu cum reușesc oamenii să supraviețuiască aici, având în vedere că au salarii foarte mici. Veniturile nu sunt atât de mari. Mango din acesta mic, cel mai ieftin este 106 euro, 30 de lei kilogramul. Aici avem câțiva turiști, primii turiști pe ziua de astăzi, îmbrăcați necorespunzător, motiv pentru care localnicii se uită urât la ei, mai ales femeile, dar și bărbații. Adică femeile în maieu nu e ok, ar trebui să te informezi în momentul în care ajungi într-o astfel de țară. Poate eu sunt cel ce greșește, vă rog să mă contraziceți sau să mă aprobați în comentarii. Nu știu pentru voi, dar pentru mine este ciudat să văd canalizarea la exterior, prin tot orașul. Sunt sigur că au motivele lor pentru care au pus-o așa, plus că din câte se pare, sistemul de filtrare este foarte bun, pentru că, așa cum ați putut observa ceva mai devreme, apa era perfectă, poți să bei din ea, îi spune, între ghilimele. Nu știu dacă este potabilă. Maldive este una dintre cele mai vulnerabile țări din lume când vorbim de schimbările climatice. Situată la doar 1,5 metri deasupra nivelului mării, această națiune insulară riscă să dispară complet în următorii 50-100 de ani din cauza creșterii nivelului oceanului. Acum poate vă întrebați de ce este Maldive atât de expusă. Ei bine, Republica este formată din 1190
72 de insule mici care sunt construite pe recife de corali foarte joase, abia ridicate deasupra nivelului mării. 80% din suprafața țării se află la mai puțin de 1 metru deasupra nivelului mării, iar din cauza încălzirii globale, ghețarii polari se topesc, iar nivelul oceanelor crește cu aproximativ 3-4 mm pe an. Dacă ritmul continuă, în câteva decenii, multe dintre insulele de aici vor fi nelocuite. Să știți că au apărut deja primele semne ale dezastrului. Multe dintre aceste insule sunt deja inundate în timpul mareielor înalte, iar eroziunea distruge plajele și locuințele. Resursele de apă potabilă sunt contaminate cu infiltrațiile de apă sărată și foarte multe astfel de probleme, motiv pentru care unele insule sunt complet abandonate, dar, din câte puteți observa, se construiește. Oamenii nu și-au pierdut speranța. Unele clădiri stau să cadă, altele renasc. Acum poate vă întrebați ce face guvernul maldivian în această situație. Ei bine, oamenii au început construirea de insule artificiale. Capitala țării este deja supraaglomerată, iar insula de lângă, unde este și aeroportul Hulhumale, a fost creată artificial pentru a oferi un refugiu în caz de inundații majore. Aici am dat peste un loc unde poți face sport, un parc artificial. Tot vorbeam de o insulă artificială, au făcut oamenii un parc aici. Cu siguranță vom ajunge și pe insula cealaltă. Insula artificială este legată de capitală printr-un pod, un pod controversat. O să discutăm despre el imediat. Ajungem pe partea cealaltă a insulei, pentru că este undeva în spatele meu. Pe lângă insule artificiale, în jurul capitalei a fost ridicat un zid de 3 metri înălțime, finanțat de Japonia. Sunt și planuri de relocare, există discuții despre cumpărarea de terenuri în alte țări precum Australia sau India pentru a muta populația în caz că situația în această zonă devine critică. Nu știu dacă mi-aș dori să locuiesc într-o astfel de țară, pentru că cu natura nu te pui, asta este sigur. Cu omul te mai descurci, dar cu natura, în fața fenomenelor naturale, este greu să stai drept. Aici este în lucru o altă plajă artificială. Văd că zona este închisă. Vă spuneam și la începutul vlogului, această insulă nu are plaje, adică nu avea plaje, acum are una artificială. Văd că aici este aproape gata cea de-a doua plajă. Așa că, deși astăzi ne bucurăm de plajele superbe din Maldive, în viitor această destinație ar putea deveni doar o amintire. Încălzirea globală nu mai este o teorie, ci o realitate care afectează deja milioane de oameni. Ne aflăm într-un paradis înconjurat de apă, doar că localnicii de aici se confruntă cu o criză majoră a apei potabile. Aceste insule nu au râuri sau lacuri, iar rezervele subterane sunt mici și ușor contaminate cu apa sărată. Mulți locuitori depind de apa de ploaie sau apa adusă din alte zone. În caz de secetă sau avarii, accesul la apa potabilă devine o problemă serioasă. Stațiile de desalinizare există, doar că sunt scumpe și nu acoperă nevoile tuturor. Toate ca toate, fără mâncare mai reziști, dar fără apă nu prea, iar problemele când vine vorba de apă potabilă sunt foarte, foarte mari în această zonă. În caz de criză, spre exemplu, în 2014, stația de desalinizare de aici s-a defectat, iar peste 100.000 de oameni au rămas fără apă potabilă timp de câteva zile. A fost nevoie de ajutor internațional, au fost aduse provizii de urgență. Pe insulele turistice lucrurile stau puțin diferit, pentru că hotelurile au propriile stații, au apa lor potabilă. Priviți ce zonă frumoasă am găsit. Da, acolo lucrurile stau diferit pentru că bugetul este altul. Oamenii sunt mult mai puțini. Pe acele insule au acces un număr limitat de persoane. Totul poate fi controlat mult mai ușor. În timp ce turiștii se bucură de confort, pentru localnici apa potabilă devine un lux greu accesibil. Aceasta este
realitatea într-o lume în care luxul și opulența ies în evidență, din păcate, iar problemele reale rămân în umbră. Foarte frumoase aceste ambarcațiuni. Acum să ne înțelegem, nu toți localnici o duc greu, ca peste tot. Sunt și cei care o duc bine, care o duc foarte bine, pentru că am văzut câteva mașini scumpe aici, cu toate că nu înțeleg de ce ți-ai luat o mașină într-un astfel de loc, într-o astfel de țară. Mai bine ți-ai o barcă, zic și eu, acum, na. Fiecare cu pasiunea lui. Văd că se încearcă crearea de spații verzi, de locuri curate și poluarea este o problemă majoră. Asta și pentru că insulele nu au un sistem eficient de gestionare a deșeurilor, iar o mare parte din gunoi ajunge pe o insulă artificială, supranumită și insula gunoiului, care este în apropiere la câțiva kilometri. Acești oameni, această țară are o insulă a gunoiului, încă puțin și am fost pe toată insula. V-am spus și la început, luăm insula La Paz, luăm capitala țării La Paz și așa am făcut la propriu. Nu am ajuns pe toate străduțele, dar în mare am ajuns peste tot. Trebuie să ajungem și în partea unde este acel pod care face legătura dintre capitală și insula artificială și insula pe care se află aeroportul. Acum ne îndreptăm în acea direcție. Din câte am văzut până acum, pot spune că este un loc unde înțeleg de ce nu vin turiștii, pentru că dacă nu vrei să vezi acest haos, dacă fugi de haos și aglomerație, nu ai ce căuta aici, nu ai la ce să vii. Iar dacă e să discutăm despre obiective turistice, multe nu sunt de văzut. Bine, poți să vezi piața, care merită văzută din punctul meu de vedere. Chiar dacă ești cazat la un resort prin apropiere, poți să dai o fugă, să vii să vezi piața. Sunt câteva moschei, în foarte puține cred că poți să intri. În marea majoritate intri doar dacă ești musulman. Și poate un muzeu, două și cam atât, un parc, dar nu știu dacă merită să vii până aici pentru așa ceva. Aici se lucrează, se construiește. Da, pentru o insulă care se spune că dispare, că va fi rasă de pe hartă, se construiește în prostie. Cred că oamenii nu știu că insula pe care locuiesc o să dispară în 50-100 de ani. Cred că doar presa internațională vorbește despre asta. Vedeți, și aici se construiește peste tot, peste tot. No, aici cred că, nu vreau să exagerez, dar cred că doar femeile dau cu motora pe stradă. Este un job pe care îl ocupă doar ele. Una e să vezi din când în când, alta e să vezi peste tot și doar femei. Adică bărbați care dau cu motora pe stradă nu există în această capitală. Vezi și aici. Vezi cum e canalizarea orașului pe afară. Bine, acum sunt și alte locuri de muncă unde vezi doar bărbați. Așa că putem spune că se creează un echilibru. O bicicletă, wow, rar vedem biciclete pe aici. Nu înțeleg de ce, pentru că din punctul meu de vedere acesta ar fi locul perfect pentru biciclete, locul perfect. Dacă nici aici nu mergi cu bicicleta, atunci unde? Am ajuns și la podul care leagă capitala de insula artificială și aeroport, podul prieteniei dintre China și Maldive, un pod extrem de controversat despre care o să discutăm 2 minute. Nu este doar un proiect de infrastructură major, ci și un simbol al influenței chineze asupra acestei mici națiuni insulare. Deși a fost prezentat ca un cadou al Chinei pentru Maldive, realitatea este mult mai complicată, iar podul a generat controverse atât la nivel politic cât și economic. Acest pod a fost construit cu un împrumut uriaș de la China, parte din inițiativa Noul Drum al Mătăsii. Deși proiectul a costat 200 de milioane de dolari, se estimează că Maldive trebuie să ramburseze o sumă mult mai mare, asta din cauza dobânzilor și a altor costuri asociate. Potrivit unor rapoarte
rapoarte, Maldive are acum o datorie externă către China de peste 3 miliarde de dolari, o sumă enormă pentru o țară atât de mică. Mulți critici consideră că această datorie ar putea duce la ceva de genul capcană a datoriilor, între ghilimele, similar cu ce s-a întâmplat în Sri Lanka, unde guvernul a fost forțat să cedeze Chinei controlul asupra unui port pe termen lung din cauza imposibilității de a rambursa datoriile. Și există temeri cum că Maldive ar putea ajunge într-o situație similară. Am luat-o la pas pe acest pod, nu cred că o să traversăm, nu cred că o să ajungem pe insula cealaltă, pentru că este departe. Se poate, pentru că pietonii pot merge, pot traversa pe acest pod, nu doar mașinile, nu doar autocarele, autobuzele. Vedem cum aterizează avioanele. Acolo este zona de unde am început vlogul de astăzi. Am dat roată acestei insule. O să vă pun harta pentru a vedea exact despre ce vorbesc. Aici bate foarte tare vântul. Sper ca la Valiera să facă față, pentru că pur și simplu te ia pe sus. Îmi place foarte mult această zonă. Da, un pod controversat, un pod care ajută, dar ca întotdeauna există un dar. Priviți cum se vede de aici. India și China sunt într-o competiție geopolitică intensă în Oceanul Indian, iar Maldive este o piesă strategică importantă. India a văzut cu îngrijorare expansiunea influenței chineze prin proiecte de infrastructură, precum acest pod, podul prieteniei, de fapt fără ghilimele, pentru că așa scrie la intrare, podul prieteniei. Acum rămâne de văzut dacă această prietenie este prietenie cu adevărat sau este o prietenie cu interes sau pe interes. În mod cert, Indiei această prietenie nu-i convine. Foarte multe persoane care aleargă pe acest pod. Priviți cum se vede de aici, foarte, foarte frumos. Cred că este momentul să încheiem acest vlog. Eu vă mulțumesc foarte, foarte mult pentru că ați rămas până la final. O să vină vlogul 2, vlogul unde o să discutăm despre prețuri, o să vedeți cazarea noastră, o să vedeți că se poate să călătorești în Maldive, se poate să faci o vacanță de lux pentru unii ieftin, mai ieftin ca în Thailanda. Nu m-a venit să cred când am văzut prețurile de aici, adică mă așteptam să plătesc sute de euro, pentru că așa se vehiculează peste tot pe internet. Vezi cazări de lux de la 300-400 de euro pe noapte aici în Maldive. Da, sunt și astfel de cazări de lux, de resorturi, insule private, dar o să discutăm despre asta în vlogul următor. Se poate și ieftin, se poate cu 50, cu 60 de euro pe noapte, 40 chiar, se poate să mănânci cu 10 euro de persoană, se poate mai ieftin ca în Thailanda, nu-mi vine să cred, dar o să vedeți în vlogul viitor. Cum vă spuneam, vă mulțumesc foarte mult pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis, iar statistica de la YouTube arată că urmăriți vlogurile în mod constant și nu ați dat urmărire, nu ați dat subscribe, așa că vă rog să o faceți. Iar noi ne vedem data viitoare într-o nouă aventură. Până atunci, eu vă spun numai bine!